Ce telefon ai? Nokia. Ia de să ne uităm. Ăsta e Samsung. Bagă-mi în geacă, Spune-i că îi dai 30 de sute Nu? pe el. 30 de sute îți dau pe el. Aladăm? Vrei 30 de sute pe el? Vrei 30 de sute pe el? Te-ai gândit vreodată Te-ai gândit vreodată? să faci un credit de nevoi personale? Faci un credit personale? De nevoi Nu, personale. nu. De nevoi personale? Nu m-am gândit la așa ceva. Dar îți vii să-ți faci creditul ăsta. Ce ți-ai Da? cumpăra? Ce te-ai cumpărat? I-aș cumpăra kebabul, îmi place în primul rând, că la Tomistrei are kebaburi bune acolo la Tomistrei. Dar eu întrebă, de ce el așa reținut și nu-ți răspunde la De întrebări? ce ești așa reținut și nu mă răspunzi? Îmi plac kebaburile. Să-ți dau curaj. Pune-mi 3 întrebări. Punem 3 întrebări. Ce întrebări vrei tu, spune? Ce întrebări vrei tu? Ți-ai dorit să dormi într-un apartament cu o nevastă ta Da. și să vină să te mângâie pe burticică? Da, mă. Eu mi-aș dori să fiu cu o blondă la mine la garsonieră. Da. O duc în parc, o duc la o înghețată, mă duc cu ea la McDonald's, o scol la plimbare. Dacă vrea înghețată, mănânc cu ea bară la bară, câte o înghețată, mă iau cu ea de mână, o să o îngrijesc, îi cumpăr țigări, dulciuri, un kebab, mănânc cu ea bară la bară. Mi-aș dori să fiu cu ea împreună cu blonda aia. Dar nu știu cum să fac, să dau de ea, ca să-i dau numărul meu de telefon. Păi și blonda aia, da. Spune-i să facă și el un anunț la cameră, Fă un anunț la cameră, că-și caută jumătatea. că-ți cau jumătatea și ea poți să răspund. Fraților, vedeți că în seara asta o să-mi iau o femeie blondă și o să o iau la mine la garsonieră și o să vă promit că o să am grijă de ea. O să iau un training de la Adidas. O pereche de Adidas la 2 milioane, îi cumpăr și geacă, un cercel, telefon, Nokia o să-i cumpăr. Și la urmă iau și o mașină Cielo, o să-i cumpăr. Și o să-mi iau o Dacia Logan. Mă fac taximetrist.